Unde știu că Aradul este al arădenilor, iar cei care au făcut fapte sunt în acest moment oamenii care trebuie să fie respectați. Eu am votat pentru oamenii care au făcut fapte. Mulțumim. Mai mult de atât, în această perioadă de campanie electorală, trebuie să credem mult în valorile creștin-liberale și sunt sigur că orașul, care are o astfel de direcție, va refuza întotdeauna ura și minciunea. De aceea, atunci când votezi, trebuie să te gândești la cei care pot să ducă valorile acestui oraș. Fiind aici cu dumneavoastră, mă bucur că va exista o relație corectă între comunitate și administrație în continuare. Ce s-a întâmplat cu buletinul astăzi? Ca orice om, uităm anumite lucruri. Cred că l-am uitat la pierdut în București, când am fost ultima dată la un minister, unde aveam nevoie de avize. Tot m-am gândit, acolo l-am lăsat când am intrat în minister și evident a trebuit să mă duc repede să-mi fac un nou buletin pentru a vota și votul meu să fie lângă votul arădenilor care vor decide direcția muncii pentru municipiul. Noi ne-am gândit că ar fi fost posibil să fi furat cineva acum. Acum eu sunt de acord că votul tuturor este important, dar astăzi majoritatea cetățenilor vor decide cu sau fără votul meu și așa cum am spus, oamenii vor decide pentru muncă, pentru împlinire și mai puțin pentru ură și minciună.